Ferice de tine, cel ce te tem de Domnul, care umbli în căile Lui. Că te vei bucura de munca mâinilor tale, fericit vei fi și bine-ți va merge. Femeia ta va fi ca o viță rodită în lăuntru casei tale, și copiii tăi vor fi ca niște mlădițe tinere de măslin împrejurul mesei tale. Așa se binecuvintează omul care se teme de Domnul. Binecuvântate va Domnul din Sion și vei vedea fericirea Ierusalimului în toate zilele vieții tale. Vedea vei pe fiii fiilor tăi pace peste Israel.